trebui să nu uităm că de vină pentru această poveste este Asociația SOC din Baia Mare și Euroins România, care ne-a oferit bicicletele pe care mergem. Se pare că pentru noi lucrurile se întâmplă cu repetiție. Suntem în Arad, de acum un an de zile plecam spre Londra în caravana olimpică. Vă așteptăm alături de noi pe pagina noastră de Facebook și pe site-ul Caravanei să ne susțineți în continuare, ca și până acum. Vă mulțumim pentru like-uri, vă așteptăm în continuare alături de noi prin toate orașele care vom trece și la sfârșit în București, ca să facem bilanțul acestui extraordinar parcurs. Vă mulțumim și avem nevoie de susținerea voastră în continuare.